Bine te-am regăsit din nou. Namaste. Astăzi îți voi prezenta o altă postură, postura scândurii joase, Chaturanga Dandasana, din culcat pe abdomen, cu palmele pe sol, în dreptul pieptului. Pe inspir, se împinge în palme și vârfurile picioarelor și se ridică corpul până ajunge paralele cu solul. Menții poziția 30 de secunde, 1 minut, umerii și coatele sunt pe aceeași linie, coatele lipite de corp, genunchi întinși, privirea înainte. După care revii ușor, palmele suprapuse și bărbia pe palme, te odihnești. Beneficiile și contraindicațiile le vei găsi sub acest video. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Namaste!